Fiecare tânără și tânăr visează vreodată să-și construiască o familie. Își găsește perechea, se înțeleg bine, se cunosc, după care aleg să-și unească destinele pentru o viață întreagă, să facă familie frumoasă, cu copilași, să ducă nepoței bunicuților și tot așa mai departe, împreună să meargă la bine și la greu. A iubi înseamnă a ierta. A iubi înseamnă a lupta. A iubi înseamnă să te bucuri de orice, fără obligație, fără îndatorire, cu sufletul deschis și cu inima curată.